Dar nu știu de ce nu vine, nu pot să mă opresc. Bă, chemați... Nu pot să mă opresc. Băi, nu mai pot. Băi, nu mai pot. Nu mai pot. Băi, fraților, chemați salvarea, că nu mai pot. Un nou tic. Asta e un nou tic. Uite. Nu mă pot opri, nu știu de ce.